Mesaj pentru toți PSD-știi adevărați care au crezut în această doctrină socialistă. Nu cei de s-au folosit de resursele socialiste și și-au făcut averi. Nu susțineți Elena Lasconi, fraților. Dacă vreți să mai vedeți verde în fața ochilor, dacă vreți să mai avem pământurile noastre, ale fermierilor noștri, nu susțineți acești globaliști care ne-au speriat în pandemie, care și-au bătut joc de noi, au împrumutat țara în 3 ani de zile 100 de miliarde de euro. Nu se știe nimic de acei bani, cum și în ce fel au fost folosiți. Nu susțineți acești globaliști. Odată cu ieșirea președintelui Trump în America, totul se va schimba. Va începe o luptă vânătoare crâncenă asupra globaliștilor. Acolo va continua lupta. Dar la noi în țară, dacă odată cu alegerea președintei Consiliului European, Lupaica von der Leyen, prietena lui Rareș Bogdan, care o săruta cu foc după desemnare, cred că a fost a 5-a persoană care a pupat-o, a luat-o în brațe. Un trădător, un nemernic care a permis dărâmarea statuii lui Mihai Viteazu la Cluj, dărâmarea statuii lui Iuliu Maniu, un așa zis penelist, un nimic în politică, un nimeni, absolut nimeni. Cum să permiți dărâmarea statuii lui Iuliu Maniu? Oameni și-au dat viața pentru crearea României mari. Nu susțineți acești. Văd că odată cu demisia președintelui PSD, nimeni nu spune nimic, tac toți, așteaptă comenzi. Nu comenzi. Nu vrem comenzi. Omul a spus clar, Călin Georgescu. Nu vrem război. Au mai greșit românii de 2 ori. Dar au trecut granița înspre ruși și pe acolo au rămas. Nu, omul a vorbit de pace, e un semn bun. Mașinăria funcționează, s-a pornit imens de tot contra acestui om, dar e bărbat adevărat, trebuie susținut, nu susținem globaliști.